Salutare, prieteni! Mă bucur că sunteți vizitatorii canalului meu. Astăzi vreau să vorbim despre o problemă foarte importantă ce o au majoritatea persoanelor, anume glanda tiroide. Vreau să vorbim despre rolul ei în organismul nostru și de ce apar și cum putem trata afecțiunile asociate glandei tiroide. Glanda tiroide are un rol important în reglarea metabolismului, funcțiile vitale ale lui. Afecțiunile la nivelul tiroidei poate fi cauzate de diferite dereglări la nivelul producției de hormoni. Dacă nu sunt tratate la timp, se poate agrava și cauza diferite probleme. Vreau să vorbim despre glanda tiroidă și care sunt principalele sale caracteristici. Glanda tiroidă sau tiroida este o glandă care aparține sistemului endocrin, fiind situată la nivelul gâtului, în partea din față, sub mărul lui Adam. Glanda tiroidă secretă hormonii tiroidieni care influențează procesul metabolic și sinteza proteinelor. Tiroida este o glandă sub forma unei fluture, localizată în baza gâtului, de culoare roz-gălbuie. Aceasta are o lungime de aproximativ 5 cm, este compusă din doi lobi laterali cu formă ovală, poziționați dintr-o parte și din altă tranhee. Cei doi lobi sunt concentrați la mijlocul de o punte formată din țesut tiroidian, numit ist. Greutatea glandei tiroide este de 5-6 grame la noi născuți și poate ajunge să cântărească în jur de 25-30 grame la adulți. De obicei, glanda tiroidă este mai mare la bărbați decât la femei. Hormonii secretați de tiroide sunt tiroxina, T4 și triidotironina, T3, iar acestea ajută la reglarea funcțiilor vitale ale organismului. Funcționarea glandei tiroide. Glanda tiroidă are numeroase mici săculețe, numite foliculi, pline cu un lichid vascos, în care este stocată o proteină. Această proteină, denumită tiroglobina, sintetizează hormonii tiroidieni, tiroxina, T4 și T3. Funcționarea echilibrată a glandei tiroide este esențială pentru organism, întrucât ajută la reglarea numeroaselor funcții precum respirația, pulsul, tensiunea arterială, sistemul nervos central și periferic, nivelul de colesterol, metabolismul, tonul muscular, greutatea, văzul sau chiar și menstruația. Iată care sunt patologiile tiroidei. Prin hormonii pe care îi produce, glanda tiroidă influențează aproape toate procesele metabolice din organism. Unele probleme de sănătate care pot fi provocate de tulburări ale tiroidei poate fi inofensive, așa cum este apariția gușii, care nu necesită tratament și nu cauzează cancer. Deși afecțiunile glandei tiroide sunt neplăcute și provoacă disconfort, cel mai multe dintre ele pot fi controlate eficient dacă sunt diagnosticate la timp și tratate corespunzător. Formele mai blânde ale afecțiunii nu sunt însoțite întotdeauna de simptome, însă atunci când boala este mai serioasă, simptomele pot include stări de nervozitate, puls mărit, oboseală, transpirație excesivă sau probleme de concentrare. Problemele de sănătate care pot apărea atunci când există dereglări ale glandei tiroide sunt următoarele. Hipertiroidismul este o afecțiune cauzată de secreție exagerată de hormoni tiroidieni, însă este o afecțiune mai rar întâlnită spre deosebire de hipotiroidismul. Simptomele pot include pierdere brusc în greutate, bătăi rapide ale inimii, apetit crescut, stări de nervozitate, iritabile, transpirație excesivă, schimbări în fluxul menstrual, sensibilitate la căldură, subțierea firilor de păr, oboseală, dureri musculare, tremuratul mâinilor. Cauzele apariției acestei boli sunt boala graves, boala Plumer, tiroidita, tiroida subacută, nodul toxic tiroidian, adenome tiroidiene și altele. Boala graves este o afecțiune de natură autoimună care afectează glanda tiroide. Aceste afecțiuni este însoțită de obicei și de mărirea tiroidei, care produce apariția gușii tiroidiene. Simptomele includ slăbirea mușchilor, iritabilitatea și tulburările somnului. Boala Plumer este cunoscută ca și gușa toxică nodulară. Este provocată de noduli autonomi care produc hormoni în exces. Tiroidita reprezintă inflamarea glandei tiroide. Deși inițial aceasta este asociată cu secreția excesivă de hormoni tiroidieni, aceasta poate progresa și poate provoca disfuncții la nivelul tiroidei, implicit și deficiența hormonală. Tiroida subacută reprezintă o inflamație la nivelul gâtului care favorizează producerea excesivă de hormoni tiroidieni.
Aceasta este o afecțiune temporară care poate dura câteva săptămâni sau chiar luni. Nodul toxic tiroidian. Acest nodul este o tumoră benignă a tiroidei care poate fi necunoscută sau poate produce hormoni tiroidieni în exces. Adenome tiroidiene. Sunt nodule care apar la nivelul parenchimului glandului tiroidian și care pot să producă hormoni tiroidieni. Acest nodul produc dezechilibru hormonal în organism și există unele guși tiroidiene care pot să conțină și astfel de noduli. Diagnosticarea acestei boli este prin diferite investigații, cum ar fi istoric medical sau examinarea fizică. În timpul investigației, doctorul poate verifica dacă există un tremur al mâinilor, pielea uscată, schimbări la nivelul ochiului sau puls mărit. O altă investigație poate fi testul de sânge. Diagnosticul acestei boli poate fi confirmat și una dintre testele de sânge care verifică nivelul de tiroxină, TSH, un nivel mărit de tiroxină și unul scăzut de aceasta, ei indică o glandă tiroidă hiperactivă. Dacă testele de sânge indică hipertiroidismul, medicul poate să recomande următoarele investigații: test cu iod radioactiv sau scanarea tiroidei. O altă boală cauzată de glanda tiroidă poate fi hipotiroidismul. Spre deosebire de hipertiroidismul, reprezintă incapacitatea tiroidei de a produce hormoni tiroidieni. Simptomele asociate acestei boli sunt oboseala, stări de depresie, dureri musculare, păr și piele uscată, creșterea în greutate, crampe musculare, sensibilitate la frig, constipație sau scăderea pulsului. Cauzele care duc la apariția hipotiroidismului sunt următoarele: tiroidită autoimună, tratament pentru hiperoidism, îndepărtarea chirurgicală a tiroidei, radioterapii, unele medicamente cu litiu, boli congenitale, disfuncția glandei pituitare sau deficiența de iod. Hipotiroidismul avansat, cunoscut ca și mixedem, apare destul de rar, dar atunci când apare poate fi destul de periculos și pune viața în pericol. Simptomele pot include hipertensiune arterială, scăderea temperaturii corporale, respirație greoaie sau chiar comă. În cazul extreme, mixedem poate fi fatal. Diagnosticarea acestei boli se face printr-un test de sânge care măsoară nivelul de tiroxină și cel de tirotropină, TSH, hormonul care ajută la reglarea nivelului de hormoni tiroidieni. Un nivel scăzut de tiroxină și unul crescut de tirotropină indică faptul că tiroida nu produce suficienți hormoni. De ce femeile sunt mai predispuse la problemele cu tiroida? Funcționarea glandei tiroidei este influențată în mod de verificare nivelul de estrogen din organism, motiv pe care femeile sunt mai predispuse la boli ale tiroidei, spre deosebire de bărbați. Atunci când nivelul de estrogen este mărit și activitatea tiroidei este afectată, cum ar fi problema cu menstruația, menopauză timpurie sau probleme cu fertilitatea. Cum ar fi problema de menstruație. Tiroida ajută la reglarea ciclului menstrual, ca și orice dereglare a glandei tiroide, prea mult sau prea puțin hormoni, poate duce ca menstruația să fie mai ușoară sau chiar abundentă sau chiar neregulată. Totodată pot exista perioade în câteva luni în care menstruația să fie oprită, afecțiune care se numește amenoree. Menopauza timpurie. Deoarece bolile glandei tiroide poate afecta funcționarea ovarelor, există riscul apariției menopauzei timpurie, înaintată vârstei de 40 de ani. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră, aveți grijă de glanda tiroide, aveți grijă de fiecare organ din corpul dumneavoastră. Dacă v-a plăcut acest video, puneți un like, un share și abonați-vă la canal. O zi bună tuturor!